Oricum, e unul din cele mai frumoase locuri prin care ai putea să visezi, să te plimbi cu bicicleta. Este cea mai fotografiată plajă din lume. Și te plimbi așa. Acesta este unul din cele mai frumoase locuri în care am fost în viața mea. Vai, ce-mi plac aeroporturile astea mici, mici, mici. Când cobori simți deja aerul tropical. Dimineața! Vă salut din minunăția asta de casă, cu superbitatea asta de priveliște. Suntem în Seychelles, la Beauvallon, unde stăm într-o casă cu o priveliște minunată. Oficial începem călătoria în Seychelles. Din căsuța noastră frumoasă, nu avem stare, am zis că stăm la plajă, dar trebuie să mergem să vizităm. Deci ne luăm mașinuța și valea cu noi. Sunset Beach de la Beauvallon în nord. Plaja este toată pentru Hey there, what you drinking? Two shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, and one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night. Da, ne-am descoperit o nouă pasiune. Stau cocoșii deasupra noastră și le spargem nucile de piatră și bem apă. Doamne, bună de tot! Gratis, din natură. Oh yeah, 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 oh yeah. Hey there, what you drinking? Two shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, and one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Da, când spui Seychelles, spui pietrele astea enorme pe plajă, pe care le mai vezi doar la Similan, în Thailanda. Doar că acolo trebuie să faci 2 ore cu barca de mare viteză. Aici e totul peste tot. O să vedeți la Dig punctul culminant. Dar e super. Cum ar fi să avem căsuța asta aici? Ar fi frumos. The time of your life. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, make it last till the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Remember,
don't get it twice. The time of your life. Ne-a ajutat Dumnezeu să ajungem pe altă plajă superbă pe care ne-o aminteam. Este minunat. Anse Lazio, pe insula Praslin. Anse Lazio, care arată așa. Un colț de paradis, puțini oameni, nisip alb, este minunat. Insula Praslin este cunoscută ca fiind Eden, locul în care Adam și Eva au locuit. Am venit cu bicicleta până aici, unde trebuie să plătim o taxă de $13 de persoană pentru a ajunge la cea mai fotografiată plajă din lume, Anse Source d'Argent. Plătim acum. Și apoi ne plimbăm printre palmieri și o să vedem țestoase din alea gigante, faine, grase. Și acum pedalăm pe una dintre cele mai frumoase străzi pe care ai putea să pedalezi. Acoperiți de palmieri, în dreapta Oceanul Indian. Să zic că e frumos, e prea puțin, dar se îngropi. Aici este plantație de vanilie. Plantation de vanille. Oricum, e unul din cele mai frumoase locuri prin care ai putea să visezi, să te plimbi cu bicicleta. Minunat este. Foarte frumos. Arde soarele într-un fel. Cumplit. Suntem la ecuator. E normal. Și cum e să mergi așa către plaja? E cam fain. Vai de mine, când dăm de un pic de umbră, am prins pe Dumnezeu de un picior. Arde, soarele arde, rău. Ce vreau eu să vă spun este că insulele Praslin și Ladig noi le-am vizitat mai pendelete când am fost aici prima oară, acum 6 ani. De această dată eu în vlog vă arăt doar cele mai faimoase plaje de pe aceste Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it out. I know Arhipelagul what you're Seychelles thinking. este singurul loc dintre tropice și ecuator unde nu sunt cutremure, nu sunt tsunami, nu sunt vulcani, nu sunt animale și nici insecte periculoase pentru om. Asta filmez eu de deasupra apei, fără să fac snorkeling. Dacă așa pe lângă noi. Iar apa e caldă ca în cadă. Exact, ca în cadă. Poate chiar mai caldă. This life that we're living ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, and one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Ăsta e un loc unde ai vrea să faci poze într-una și să filmezi, nu mai știi ce să prinzi, pentru că este totul foarte frumos și deosebit. Așa loc nu cred că este pe pământ. E minunat. Anse Source d'Argent este cea mai fotografiată plajă din lume și pe bună dreptate. E unică.
Vreau să remarcați ceva. Steagul Seychelles este o combinație între steagul României și steagul Italiei. Nu mai uit niciodată cum e steagul din Seychelles. Acum nu mai uitați nici voi. Așa se relaxează lumea la plajă. Bem ceva. Viață simplă, foarte frumos. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, make it last to the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Vreau să vă arăt de fapt cum e când te plimbi pe aici. O surpriză continuă printre monoliți de granit, niște păianjeni enormi. Am văzut și la Ancien Tendance. E altceva, e unic. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Oricum e un pic creepy să mergi pe sub stâncile astea. Avem încredere în natură că e totul perfect și nu or să cadă. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. Mă încurajează faptul că știu că nu sunt insecte care fac rău. Nu avem surprize. Vreau să vă arăt ceva foarte interesant. Am trecut pe lângă o înmormântare pe insula Ladic să vedeți cum se desfășoară lucrurile. Mi se pare creepy, dar mi s-a părut interesant ca o muzică tip country la înmormântare. Astăzi am hotărât să ne petrecem ziua la Beauvallon. E plaja cea mai turistică de pe insula Mahé, dar e la fel de frumoasă ca toate celelalte. E foarte aproape de locul unde suntem noi cazați. Și este și aici un colț de paradis. Ia uitați copilașii. Ce iubesc eu în țările astea exotice este să văd cum trăiesc oamenii, cum trăiesc localnicii. Aici este un centru de vară, sunt copii veniți cu 3 profesoare, fac tot felul de jocuri și se bucură de ceea ce pentru ei este acasă, ceea ce pentru noi este o destinație de lux, aș putea să spun. Dar un lucru pe care l-am observat în cele mai frumoase locuri de pe pământ este faptul că natura este gratuită. Nu e ca în țările occidentale unde să mergi la mare trebuie să plătești un pătut sau o umbrelă.
în cele mai frumoase locuri de pe pământ. Este gratuit ceea ce Dumnezeu ne-a lăsat. Și de aia iubesc locurile astea atât de mult, pentru că sunt ale tuturor. Nouă plaja de la Beauvallon ne place foarte mult pentru că este liberă, nu sunt pietre, este apă și joasă și adâncă, sunt și valuri, sunt și zone fără valuri, deci este exact ceea ce căutăm noi, bucurie pentru toată lumea. Este minunat! Stai pe plajă și vezi muntele. Este superb. Deasupra sunt palmieri, sunt păsări portocalii și negre care ciripesc. E paradis. Paradis. Suntem pe plaja din Beauvallon și astăzi am hotărât să mâncăm la niște doamne care gătesc rechi, fac la grătar pe bețe de bananier, cred. Foarte rustic. Foarte fain. Insulă. Suntem pe insulă. Este rezultatul. Da, nu mă mai satur de locul acesta. Superb. Și deși e nor, sunt niște culori spectacol. Minunat este. Minunat. Micuța asta a venit să vadă cum funcționează drona. E curioasă. Familia e acolo. Stau la picnic. E o după amiază normală de vineri în Seychelles. Hi! Oh, you have blue candy. What's your name? Camila. Camila? Yeah. Oh, nice to meet you. Așa ceva doar în Seychelles. Robi, nu te apropia. Give me one. Only one. Check which one. This one or this one? I think this one tomorrow. Tomorrow evening. Okay. Okay? Yeah. It's only 50 cents. Oh my god, uite-l cum stă pe el. Okay, 50. I think it's 50. You give 10? So no. Ăsta e Batman. So it's not cheap. What? Că vă luați mașină și aveți curaj să mergeți pe drumuri cu rampe și pante foarte, foarte abrupte, puteți să veniți la Anse Major Trail. E o cărare de trekking. Uitați ferigile cât sunt de mari. Așa începe cărarea către Anse Major și uitați cum e în dreapta. Jurassic Park, în toată regula. Am ajuns la un viewpoint. La viewpoint așa este. Foarte frumos. Apare o culoare deosebită, deși sunt nori. Costă 150 de rupii de persoană, copiii sub 12 ani nu plătesc, deci în jur de 10 euro plus minus. E foarte ușor traseul, dar merită fiecare pas, vă găsiți. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Don't look at the past, no.
No, we're not going that way. Oh, now make it last. Make it last to the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. Ne răcorim în pârâu. Se moare de cald, se moare de cald. Spuneți-mi voi cum v-ați simțit să mergeți prin pădure 2 km, poate mai mult, și când terminați traseul să ajungeți pe plajă. Spuneți-mi voi cum v-ați simțit. Eu sunt foarte fericită. Time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Nu mă așteptam să fie atât de frumos finalul acestui traseu. Probabil mai devreme s-am prietenit cu băieții ăia de pe barcă. I-au dat mască, i-au dat lăbi de notat. L-au chemat să vadă un octopus. E un loc superb! E fenomenal. Și frumos că pentru a ajunge aici ori vii cu taxi boat, ori trebuie să mergi prin pădure. Deci nu este un loc accesibil tuturor, e ascuns, trebuie să-l găsești, trebuie să te chinui să ajungi aici. Este superb! Oh yeah, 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 oh yeah. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it up. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, and one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. Declar solemn că acesta este unul din cele mai frumoase locuri în care am fost în viața mea. La revedere, plaja minunată! Am căutat mult o biserică ortodoxă pentru că este Paștele azi și am găsit o capelă mică în nordul insulei Mahe. Foarte greu să o găsim, dar am reușit. Aici. Suntem la Victoria, în centru, în capitală, unde este foarte modern, foarte curat, foarte frumos și foarte verde. Închei acest vlog cu un apus de pe plaja Anse-Independence. Sper că v-am convins să puneți arhipelagul Seychelles pe listă, pentru că este într-adevăr unul dintre cele mai frumoase locuri de pe pământ. Și se vede un abur care se formează. Doamne, e minunat!